Ce te-a învățat pe tine alergarea și ce simți la ultimele 500 de metri? Este o bună întrebare. Păi, în primul lucru m-a învățat să mă cunosc pe mine însumi, să-mi cunosc limitele, cât de departe pot să împing ca să mă simt bine, să nu mă accidentez, să nu colapsez. Dar perspectivă mare m-a învățat să fiu eu însumi. Iar ultime sute de metri este eliberarea aceea de stresul acela care te cuprinde pe tot parcursul alergării, pe tot parcursul acestui concurs. Te simți eliberat, te simți în sfârșit liber. Alergarea m-a învățat să am încredere în mine și că nu există obstacole care nu se poate doborîte. În ultimele 500 de metri ale cursei simt o libertate maximă, o împlinire maximă. Mă bucur foarte mult că au rezultate antrenamentele foarte grele și multe și că 500 de metri nu e distanță. Deja mă bucur că am atins țelul. Și care e efectul său asupra vieții tale? Da, deci simt că am un scop în viață. Ziua începe altfel. Ai o liniște mentală, ești ușurat de problemele anterioare și totodată ești foarte relaxat în ziua respectivă. Asta îmi dă un scop important pentru mine. Sunt mama a 2 copii și pot să vă zic că alergarea sau o practicare a sportului nu este un lucru foarte ușor, dar nu este imposibil. Ca să putem rezolva toate problemele zilnice și să putem să fim alături de familie, de copii, avem nevoie de rezistență. Asta nu putem face fără mișcare, doar că alergăm după copii. Este nevoie de libertate, să ieșim din monotonia zilnică și relaxare mentală. Credeți-mă că se poate și alături de familie, cu copii lângă tine. Văd și ei că există o viață mai frumoasă și mai sănătoasă.